Hristos Domnul nostru și-a arătat slava sa, s-a schimbat la față pe muntele Taborului. Pentru noi Taborul este urcușul în rugăciune și Taborul este biserica, unde venind la Sfânta Liturghie și la Sfintele Taine, omul se poate schimba din rău, devenind din ce în ce mai bun, mai blând, mai înțelept, mai înțelegător, mai iertător. Pe muntele Taborului se întâmplă schimbarea cea adevărată. În Biserica lui Hristos, omul primește binecuvântarea deplină. Niciodată nu m-am rugat mai mult și mai intens, așa cum pot să o fac în Sfânta lui Dumnezeu Biserică. Așa să ne ajute pe toți Dumnezeu să învățăm a iubi Biserica, să învățăm a o frecventa cu dragoste, cu evlavie, cu rugăciune din toată ființa și cu nădejdea că Dumnezeu e prezent aici în mod deosebit. Dumnezeu e prezent în toată lumea sa, dar acolo este ca un oaspete, ca un călător și bate la ușa fiecărei inimi și intră unde îi se deschide. Iar în biserică, Dumnezeu este stăpânul, este creatorul, iar noi, fiind cei care venim de bunăvoie la El, intrând în Sfânta Biserică, primim de plină binecuvântare ceea ce vă dorește dumneavoastră tuturor. Duminicile și sărbătorile să fim cu toții la Sfintele Liturghii din bisericile noastre. Doamne ajută!